Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Single Player. Da. Și continuăm căsuța din povești. Nu uitați să scriu nostru. Trebuie să luăm de ăsta. Parcă cred că așa se făceau geamurile. De ăsta cu lemn, par. Habar nu mai știu. Și în episodul ăsta o să vorbim despre când o să fac episoade și când o să mă joc pe calculator, pe serverul din descriere din episodul anterior. Așa. Punem doar înapoi. Așa. Așa, deschid. Cum asta? Uite geamuri, o să găsim și voi, că degeaba am. Au. Hai de mine, hai mă, pe unde ies? Aici. Uite pe aici să văd dacă animale Da. Ai o găină aia. Mă, sunt animale de toate, dar numai oi nu sunt. Oaie avem și noi. Bă, dar nici o oaie pe bune. Nici o oaie. What? Stați puțin. Da. Eu am pus-o lângă pădure ca să nu vadă oamenii. Da, și o să fac o serie de tot Minecraft, dar o să fac o serie de multiplayer. Nu o să apară cam fiecare zi, o să apară cred că doar un singur episod așa mai special. Dar de ăsta să punem sau de ăla că le mici chiar. Unul de sau de 16. Cred că 16 merg. Punem și noi geamuri. Uite așa. Dar nu știu de ce am pus asta aici. Aoleu. Zac, zac. Tot mai avem nevoie de lemn. A, nu cărbune, mă. Coal. Nu știu cât ne trebuie. Deja am filmat 4 minute. Nu pot să cred. O să... Cât e ceasul? 10. În episodul care vine o să fac o grădină.
Da. Cred că am mai spus asta deja, să vorbim despre că nu o să fac eu episoade. Probabil că o să apară mai multe episoade pe o zi, vreo 4 episoade. 4 episoade pe zi, că am timp foarte mult. 4 episoade pe zi. Primul de Minecraft, care ăsta e. Al doilea, poate Minecraft numai că pe un server. Și după aceea, nu știu, Little Inferno. După aceea, da. O să schimb jocurile, nu zilnic aceleași jocuri, că ar fi ciudat. Tu plantezi de aici. Ce faci asta aici? Da, punem geamuri. Cred că l-am ajuns. Nu cred că ne ajung. Bine, trebuie și pe partea asta. Patru, 2, 1, 0. Mai am... Nu sper că avem. Da, și o să facem drumul de sezonul ăsta. O să fie ultimul din seria asta de Minecraft. Sau nu? Cred că o să fac episoade pe calculator. N-am aplicație. Dar să filmez. Cum mi-a luat falling damage? Cum se mi-au damage? A intrat mama. Trebuie să ieșim afară. Da. Și în episodul trecut v-am spus că o să-mi fac chiar azi o să fac chiar azi sau mâine, nu știu. Cred că azi o să-mi fac încă un abonament, încă un canal care o să fac numai vloguri în continuu. Zilnic vloguri. Da, azi e și vară. Așa. Da. Păi, cam atât cu acest episod. Mirific și miraculos. Am fost Ștefan și noi. De fapt, nu. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să vă abonați, să dați like. Toate chestiile. Eu am fost Ștefan. Pa, pa!